Bună ziua, bun și vreau că sunt cu un video Vișanet, eu mă numesc și pe voi, eu vă îndrăgesc și astăzi mai facem încă un video de Dark Souls. Îmi pare rău pentru absența mea din ultima lună, ultimele două, nici nu știu cât a fost, să vedem dacă mai știu să mă joc acest joc. Am avut foarte mult de lucru la facultate, acum cum e sfârșitul semestrului, n-am prea avut timp să registrez. Doamne fer, ce praf sunt. Asta era foarte nervos, corect. Combo him! Bun. Oh, am primit! Macetă! Maceti! Nu putem folosi blană. Am văzut în comentarii că doriți să bat ouăle, ceea ce mă gândesc că înseamnă că trebuie să mă bat cu acel copac. Eu-i balista asta. Te rog, nu, te rog, nu, te rog, nu. Bun, plecăm, repede, repede, urgent, de urgență, de urgență. Și acum trebuie vine ăștia după mine și îi ademenesc și lovește balista, nu ceva de genul ăsta, cred că. Au. Au, ok. Blană. E surpriză... Au surpriză... Sunteți surprinzător de bine ăștia cu balista lor, nu știu unde îs, dar sincer e destul de impresionant. La o parte mă grăbesc, la o parte mă grăbesc. Ah! Am uitat de asta! Vai ce m-am speriat! Iu. Bam! Da, în timp ce editam video l-am observat că acel copac are ouă și pe mâini și pe picioare, nu numai la ouă. Așa că o să încercăm să atacăm acolo și să vedem ce se întâmplă. Și nu știu dacă să mă bat cu ăștia micuți, că ăștia se tot spawnează în continuu, oare mai rapid, numai să mă duc să mă bat cu copacul direct și să sper că mor ăștia ca victime colaterale. Au! M-am rostogolit în el. Bună ziua! Am să mă dau la o parte, am înțeles, nu vrei. Ok. Au! Salut! Hai să vedem că pot să-i dau câteva la o. Bun. Au! Ridică-te! Bea. Bun. Și acum deja ne descurcăm semi-decent, ceea ce este impresionant. I-am spart ouăle de la ouă. Acum trebuie să-i dau și ouăle de la picioare. Te vedeți, acolo este un ou. Ok, aici cred că sparge pământul, nu? Și acum picăm. Bun. Și au crescut ouă noi. Hai să batem ouăle. Asta a spus Ale Herman. A spus să bat ouăle. A menționat asta de mai multe ori. Asta nu pare plăcut. Au. Bea. Ok, bun. Deja avem o treime de damage dată. Ne descurcăm mult mai bine decât data trecută, pentru că am băut G-Fuel astăzi. Sunt un consumator. Îmi plac... Aoleu! Ioi! Ok, nu cred că ar trebui să stau în această omă. Ok. Îi mai crește o mână acum, ce se întâmplă? Cred că trebuie să-i sparg și ouăle de pe picior. Da, uitați, îi pot lovi oul. I-am spart oul ăla, ok. Încă un pic. Wow, mă descurc surprinzător de bine, nu mă așteptam. Uitați, are ouă pe spate, dați-mi ouăle astea. Hai, repede, dă-n ele. Înapoi că se rostogolească. O să pice pe mine. Nu știu cum m-a lovit chestia aia, dar nici nu mi-am luat damage, deci nu mă plâng. Ok, sparge ouă de pe mână. Ok. Și acum în spatele lui. Nu cred că pot să mă rostogolesc de... îmi iau damage. Constant. Bun. Așa, frumos. I-am spart și ouăle alea. Ok. Mai are așa de puțin. Câteva ouă. Bate ouăle. Oh, nu. Uite sufletele mele, nici nu le-am văzut. Bun. Unde mai are ouă? Aici văd niște ouă în fața mea. Ați fi surprins cât de des am ouă în față.
Ok. Bun. Hai că se poate, hai că se poate. Trebuie cumva să văd, sigur sunt ceva, uite acolo, ouă pe piciorul lui stâng. Par să fie mai accesibile ouăle alea. Iu, stai jos, colegu. Stai jos, colegu. Ok, ce stupid. Eu nu știu exact ce pot să fac aici, nu înțeleg cum ar trebui să... Dar ar trebui să stau lângă piciorul lui stâng. Nu. Da, ceva mi zice că o să mai întâmple asta. Nu cred că o să mai ajung atât de aproape să-l bat vreodată. Am uitat ce nervant e. Ok, bun, trecem mai departe. Problema mea nici măcar nu e copacul, e faptul că trebuie să trec pe lângă balista asta. Și să mă bat cu colegul care altfel mă necrozează. Am înțeles. Au! Ei, colegu, ho. Cum ai ratat atâta de tare? Lascuri. M-a speriat. Acum mi-am ratat ocazia să-i dau la ouă. Sau să bat ouăle. De ce nu scoate sunetul? Trebuie să scoată sunetul. Păi nu o ducem la fel de bine ca prima dată. Surprinzător. De ce nu scoate sunetul? E atâta de cursed. Au! Te rog, nu mă sparge ouăle. Lasă-mă să... Vă rog, dați-vă din drum. Vă rog. Ori mai repede trebuie să mă resetez. Papară, omletă, zdrențe sau ouăle zdrențuite sunt unul și același preparat. Iar în combinația asta de primăvară cu ceapă verde, șuncă și mozzarella iese cel mai cremos mic de... Mod de preparare: taie ceapa, ardeiul și șunca mărunt și frige-le în tigaie pentru 2-3 minute. Bun, până ajung acolo bănuiesc că mă duc să îmi tai ceapa, ardeiul și șunca mărunt și am să le frig în tigaie pentru 2-3 minute. Bun, te rog, scoate sunete de data asta când te lovesc, că... Da, mulțumesc. Da, dă-i un picior la ouă, că chiar funcționează ca în viața reală. Să nu cumva să lovești cu toporul, că nu-l doare mai tare. Unde-i ouăle de pe spate? Aici. Nu destul de aici. Ok, de tipul ăsta chiar trebuie să scap, e cancer. Bun, 2-3 minute au trecut, bănuiesc că putem continua. Bate ouăle. De ce nu pot ajunge la ouă ăla? Bate ouăle. Adaugă mozzarella tăiată cu ulețe, sare și piper. Aia mai încolo, stai că n-am terminat de bătut ouăle. Cumva o lovesc, bun. Lovesc ouăle. Trebuie bătute. Te rog, calmează-te, colegul. Cum îi dau eu un ou ăla? Sau pot măcar să-i dau un ou ăla? Ok, hai să dau un ou ăsta. Cred că-ți bați joc de mine. Deci serios, cred că-ți bați joc de mine. Cred că e un semn. E un semn de la Ibis. Trebuie să-mi fac temele, nu să stau să înregistrez. Am zis și eu că hai că n-am mai făcut un video de mult, hai că... Păi, ne-am întors. Mi-au mâncat poțiunile pe care le-am băut. Mă gândesc că bossul... bossul s-a resetat. Aparent te poți juca și în offline mode, dar pentru că au picat serverele, chiar dacă eu nu eram online, tot m-a scos din meci. Măcar ăștia sunt încă morți. Dacă bossul încă are la fel de multă viață cât avea înainte, atunci nu mă plâng. Nu, e full. Unde am rămas în rețetă? Da, ceva ouă, parcă trebuia să le bat.
trebuie să bat ouăle, bat ouăle, cred, nu, parcă da, am bătut ouăle, iada, spargi pământul, bate ouăle, am spart și ouăle alea, yes. Spargi pământul, bate ouăle, iada. Bate ouăle. Merge parcă un pic prea bine. Parcă văd că iară se repornesc serverele și o să mă deconecteze fix înainte să-l bat. O să, dacă se întâmplă asta, eu jur că închid episodul chiar acolo. Nu am stamina să bat ouăle. Am obosit de la atât am bătut ouă. Ouăle de pe spate. Ouăle de pe spate, trebuie. Bate ouăle, colegul, bate ouăle alea. Nu știam că John Cena este Helen Keller, aia doamna incredibil. Oh! Oh, ok. Alright, sick, well, am bătut ouăle. Unde am rămas în rețetă? Trebuie să dau alt tab. Parcă că Soul of the Rotten Greywood Transposing Kill. Ember restored! Let's go. Bonfire! Asta a mers mult mai repede decât mă așteptam. Era să dau skip la boss-ul ăsta numai de câți nervi mi-a făcut balista aia. Restart bonfire. Și aici am să iau o pauză să văd unde trebuia să continui cu rețeta. Servește papara cu roșii proaspete. Ok. Bun. Da, păi acum că mi-am terminat micul dejun. War God Wooden Shield. Chiar pot să folosesc chestia aia, oare? E ok, am să păstrez shield-ul meu. No, acum nu mai știu ce trebuie să fac. Pray at Sacrificial Altar. No, asta numai bine, nu o să se termine, dar ok. Offer Vertebra Shackle. No Vertebra Shackle in my inventory, ok. Well, bine de știut. Când găsesc Vertebra Shackle. Bănuiesc că-s blocat aici, așa trebuie să folosesc Bonfire-ul ca să mă teleportez, nu? Probabil. Hai să mai explorăm un pic. Da, păi nu pare să mai fie nimic aici, bănuiesc că putem să continuăm. Adică să ne teleportăm din nou aici. Și să începem de la început cu arbaleta aia. Aaaa! De fapt, ca să nu dureze atât, am să folosesc o metodă veche de teleportare. Trebuie numai să luați o bâtă în mână. Și apoi... Bun. Putem să continuăm. Ioi, trebuie să mă bag cu astea două vrăjitoarele. Cred că ar fi trebuit să beau înainte să mă apropii de ea. Aoleu, îmi dă cu necrozarea. Nu, nu! Nu așa, ce faci? Opa, ai ratat. Opa, acum n-ai mai ratat. Nici... Ei, ușor, ușor, ușor. Bun. Ea e mortă. Ăsta e mortă. Iu! Oh, vă deci... Câini! Câini, delay! Voi de unde dracu ați mai venit? Stai că eu n-am destul energie, gen deloc. Și intru în chestii și nu văd unde merg. Ok? Ok? Păi mai am o din asta, așa că ar fi bine să dăm de un bonfire extrem de repede. Ăsta-l comparte. Combo, frumos, așa. Worker Trousers. Sunteți pregătiți pentru catchphrase-ul meu? Aparent aveam mănuși mai bune, hopa! Care mi era catchphrase? Și e praf, ok. Dar măcar am descoperit că avem niște mănuși mai bune. Aici sus ce este? Pare un loc de pus un bonfire. Cred că n-aveți voi treabă cu mine. Pe tine am să te las în pace, așa că nu o să-mi faci nimic. Să sperăm că da. Aici ceva, un bon... Domnul ăla ține un cazan întreg, aoleu. Azi doi domni cu cazane, aoleu, aoleu. Mănesc că ne mai plimbă așa o leacă pe aici să vedem dacă găsim ceva. Stai, nu aici... Asta e partea cealaltă de munte. Și de aici, dacă deschid... Oh! Ce fain că dau cu... Ok. Aici, dacă nu mă înșel, ar trebui să fie podul ăla care se deschide numai de pe partea cealaltă. De unde... Aș putea să vin repede de la bonfire-ul ăsta, nu? Iu, șobolani! Mari șobolani! Normal că au exact 109 viață. Trebuie să-i mai lovesc o dată. Ok. Chestus. What? Da, useless. Ok. Mai departe. Open!
It's locked. Sick. De aici sigur este ceva ce o să sară pe mine. Oh, salut, salut, salut. Nu. Bloodstone ring. Am primit un inel. Salut un inel. Inel. Uite. Inel. Increases bleed resistance. Dă-l încoace. Climb. Ok. Și, într-adevăr, de aici deschidem ușa și am ajuns din nou la bonfire-ul ăsta. Doamne ajută, vai, nu mai trebuie să trec pe lângă arbaleta aia în viața mea. Excelent. Da, băi, hai să ne întoarcem. Ia ce viteză. Salut. Ok, pa! Să o iau... Încotro să o iau. Probabil că trebuie să iau spre acel castel imens, nu? Nu am să o iau încolo, am să o iau pe dincolo. Aici pe scări în sus, să văd unde ajunge. Sperăm că nu mă observă nimeni. M-au observat, m-au definitely observat, e ok. O să dea cu necrozare după mine de vreo 200 de ori și aia e... Încoace ce este? Nu! Au! Ei, mai ușor cu cazanul ăla, ho. Se strică gulașul. Aici, o fi locul ăla unde m-o pușcat ăia? Te rog, nu am absolut deloc stamina. Bun. Da, uite, acolo... Aici m-au explodat. Acei... Da, uite-i. Ho, nu mai. Ok, am înțeles, nu pe aici. Pe aici puteam să vin alternativ. Da, eu m-am dus pe dincolo, pe la balistă. Ce bine că știam că am această alegere de făcut și că nu am. Ioi. Cât de mulți nervi puteam să nu mai am dacă veneam pe aici. Deși bănuiesc că trebuia să mă bat cu vrăjitoare atunci de fiecare dată. Deci nu cred că era mult mai bine. Hai să o luăm încoace. Ba, de fapt am să folosesc tehnica specială ca să mă teleportez până la campfire să-mi fac viața. O secundă. Excelent. Și acum haideți înapoi. Așa. Am uitat să menționez că de obicei mă costă viață să mă teleportez. Așa, e destul de aleatoriu, dar în general cu cât îs mai... Ember! În general cu cât îs mai... ce mult! Cu cât îs mai departe, cu cât mă teleportez mai departe, cu atâta costă mai mult. Mai ușor, colegilor. Au. Frumos să vă... Vai, voi câte... Iada. Nu. La bun. Bine, am mers teleportation tehnicul, hai că nu mi-a pierdut 10.000 de soluri. We're back! Cine s-ar fi gândit? Pe da, nu prea văd pe de altundeva aș putea să o iau, deci... Hai, interesant, șmecher, plană. Acum la țâpă cu cazanul. Bun, trec numai pe lângă ei, n-am eu treabă cu ei. De ce-mi dau rol atâta de încet? Ce-i asta? De obicei de 10 ori mai rapid, what the fuck? What is this? Au. Oh, this is gonna be a doozy. Ok, legit ceva am făcut, că dau rol mult prea încet. Look at this. Dau rol cu gen 3 la oră. Asta-i... legea asta e șmecheria. Trebuie numai să-i fac atâta de nervos încât nu observă că pică de pe hartă. Numai pe pod ne batem de acum. Asta, da, ok, bun. Da. Aparent, pentru cine se va juca Dark Souls vreodată și dorește să aibă această informație, cu cât e weight-ul mai mic, cu atât dai rol mai departe. Cine s-ar fi gândit? Bine că mi-a spus cineva asta, că îmi spune lumea cum să mă joc Dark Souls în comentarii. Au. Cine s-ar fi gândit? Chestia aia mă doare. Ok.
Da, bun, mă mișc extrem de repede acum. Luați bombe în gură! Aaaa! Ia, bombă! Bombă! Ei. Hey, let's go! Double kill! Ia ce fain pică deodată. De ce ai vrea să-i dai un picior când poți să-i dai cu toporul? Alluring Skull. Na, asta, chestia asta pare bună. Cred că am zis asta despre Alluring Skull și data trecută când am primit unul, dar... Aia e, pare bun, nu ce să zic. Bun, eu n-am treabă cu tine, tu n-ai treabă cu mine. Și totul va fi bine, da? Da. Trece mai departe, te rog, dă-mi un bonfire undeva. Ce e aia? Păi, tu pari ori prietenos, ori extrem de neprietenos. Poți să vorbesc numai cu tine? Yes! Another one of those unkindled, are you? All you faceless undead, behaving as if you deserve respect. No matter. Heed my words. If you've any sense, you go find a coffin to huddle up inside. You, here, in this land of hollows. You're like a frail maiden on the front lines. Asta e un pic sexist. If, like the others, you're fool enough to play the champion, then go on ahead. Traipse right past the abandoned church. You'll face death. And it won't be pretty. Enough death to leave you broken. Time after time. Yeah. Altceva mai știi? If like the others, you'll Okay. go on. Stai că o zis If altceva. like the then go on, eh? Hopeless. The whole lot of you. Like little moths flittering towards a flame. Sincer, da, și eu îmi caut un flame, că îmi doresc să-mi refac viața. Aici ce este? Se deschide numai de pe partea cealaltă. Da, normal. Zi, te rog, că nu trebuie să ajung aici de fiecare dată și să am și viață destulă pentru ce naiba s-ar putea întâmpla în această biserică. Te rog un bonfire, te rog un bonfire, te rog un bonfire. Wow, sunt foarte multe lumânări. Avem un lift care tocmai a plecat. Sau a venit. Mă gândesc că în tine trebuie să dau, nu? Da! Opa, scuze. Altceva știi? Oh, pardon me, I was absorbed in thought. I am Siegward of Katarina. Bine ai venit, Sigvard. To be honest, I'm in a bit Că of bine a te-am pickle. găsit. Aoleu. Have you ever walked near a white birch only to be struck by a great arrow? Well, if I'm not Da, mistaken, actually, they da. come from this tower. Oh! Whoever it is, I'm sure I can talk some sense into them. But I have to find a way up. And that's just the trouble. This lift only goes down, you see, and... well, that doesn't get me anywhere. Deci trebuie să-l ajut pe ăsta să ajungă sus sau o să mă duc eu direct sus? Pe bănuiesc că am să calc pe buton, că altceva nu prea știu ce să fac. Da, numai în jos mere liftul, cu siguranță. Foarte în jos mere liftul. De-abia aștept să trească să mă bag cu cine e aici sus. Soul of a Nameless Soldier. Te rog, bonfire, te rog, bonfire. Salut. Nici măcar nu era o arbaletă, chiar e un tip cu un arc.
Sau... Deep? Who are you? Make peace. I help anytime. Young white branch. I help any... I help. Oh, da, mă ajutai foarte tare, într-adevăr, foarte tare mă ajutai. Am primit un white branch. Nu așteptam ca colegul să fie atât de prietenos. I help. Cred că nu doresc să-l lovesc. Ar fi, cred că, exact opusul la ceea ce doresc să fac. Deci dacă tot sunt aici, hai să vedem un pic pe unde sunt, de unde am venit și pe unde trebuie să merg. Ce fac cu acest white branch? E o armă sau? Young white branch transform blending into environment. Deci e un fel de invisibility, nu știu, cred. Păi și atunci, acum unde mă duc? Bine ați venit la un episod din Vishanity se pierde în Dark Souls. Pe probabil pe aici. Ok, îl tot aud pe ăla cum... e... Cred că pot să cobor cu grijă de pe asta. Stai, poți să mă tragi cu arcul undeva? I help. Ok, he helps anytime, plană. Da, păi, stai, dacă tot așa, hai să încercăm... Use. Da, ce stupid arată! Da, doamnelor și domnilor, m-am beșit. Ar trebui să sar? Dar nici nu cred că dar nu știu să sar peste de-astea. Păi singura mea altă soluție pe care la care mă pot gândi e să atac gigantul? Ăla cum a ajuns acolo? Sunt scări pe undeva și este eu orb? Ok, hai că încercăm altfel. Lăsăm liftul să meargă fără noi. Și acum ar trebui să apară ceva aici, nu? Da. Bun. Și acum mergem în jos. Ok. Facem progres. Urma să întreb pe unde acum, dar bănuiesc că numai pe aici se poate, deci o vom lua pe aici. Asta pare să fie o capcană. Minivort! Minivort! Iau, zang! Schiuază! Stai, heretic, stai! Chiar mă, nu aveam un coleg teoretic. Ce s-a întâmplat cu... Cum îl chema pe ăla? Yondor? Londor? Cum îi dau summon? Unde-i? Switch. Da, by the way, nu mai mere șusta cu... teleportatul, pentru că trebuie să-mi scot măciuca, aparent mă făcea să mă rostogolesc mai încet. Salut! Pa! Ok, am să cerc o șustă, am să trec numai pe lângă ei și am să mă bag în asta, cum zice, biserică, pentru că nu cred că au voie să mă bată în biserică, ar fi pur și simplu urât. Pa! Who are you? I help. Eee... Ah! Și acum? Cred că puteam să îmi dau transformarea un pic mai târziu, ca să nu trebuiască să umblu atâta până aici, dar e ok. Și acum ei nu o să știe că eu de fapt sunt în această vază. O să mă lase în pace. Stai, așa chiar nu dispărut? Sau i-am trimis pe toți mai jos? Chiar a funcționat, nu-mi vine să cred. Incredibil. Jos. Bun, și acum hai să mergem să ne batem cu colegul de jos. Da, de data asta cu 5 flascuri, pentru că sunt gamer god aparent. Let's go, ha? Aoleu, ok, no. Sunt gamer god. We're not going anymore. Ăsta unde e? E undeva la mijloc. Deci mai este un floor undeva între, dar nu știu exact cum ar trebui să ajung acolo. Trebuie să mă arunc de pe lift? Nu prea am încredere în capacitatea mea de a face așa ceva. Doamne, cât de stupid arată. A, uite, da, deci pot numai să umblu, ok. Interesant.
Dar nu știu după aia cum să chem liftul acolo. Este timpul să fim gameri, dragi oameni buni. Cât de gamer să fiu? Să bag un Ember? Da. Și dacă nu-l bat acum, atunci n-am să-l bat niciodată. Nu o să știe niciodată. Nu o să observe. Ah! Ok, ok. Ok. Și acum mai face una, nu? Bun, și acum ca pe Vort, când suflă îl batem. El de ce poate da prin pereți și eu nu? Frostbitten. Aoleu, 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 aoleu. Iau! Iau! No! Chiar am crezut că pot. Eu zic că se poate. Dar am să iau o pauză pentru că fac urât. Brâbă. Bun, păi putem continua. Nu trebuie să mai fac pauză în recording sessions că mă bat după aia șobolanii. What the fuck? Romania. Barme combelia de uia! Tu cu ciocanul te gândești aici. Supersonic Racer. Ok, da. Hai să încercăm să coborâm un pic aici. Adică să ne dăm jos la domnul să vedem ce se întâmplă. Deși am senzația că nu o să funcționeze bine. Chiar a actually funcționat. Incredibil. Să vedem. Și dacă o luăm pe aici. Talk? Ah, salut. Ah, oh, don't disappear like that. You had me downright worried. But thanks to you, an epiphany has struck me square in the head. I've unraveled the riddle of this inscrutable lift. Felicitări. On some days I begin to doubt myself. I went up the tower, so I thought, then somehow ended up here. I'm not exactly sure what happened. Anyhow, do you see that? That humongous beast? Da! I'm no coward and I've a steady hand, but that thing makes my skin crawl. Now, think twice before you go down that road. Da, cred că asta am să și fac. Mulțumesc că nu am să mă duc I acolo. could try talking some sense into him. No, I think not. He's far too overheated. Ha, v-ați prins pentru că I've got to use my head and e de foc și atunci e overheated. Comedy. Ok, dar cum... De aici ce fac? Par să fiu un pic blocat. Stai, nu pot să chem liftul iar aici. Ceea ce eu cum cobor? Pe bănuiesc că nu mai cobor. Nu prea pare să existe o altă soluție. Da, bun, păi la asta mă cam așteptam. Totuși vreau să mă duc să îl bat pe ăla de jos înainte să continuăm drumul, că cred că pe acolo trebuie să mă duc. Așa că hai să mergem până în jos să vedem ce se întâmplă și numai după încercăm. Pam para pam pam para pam pam pam. Din moment ce oricum nu prea folosesc shield-ul, deși cred că ar... De ce nu folosesc shield-ul? Aia... Mă gândeam că dacă tot nu folosesc shield-ul ar trebui totuși să nu... Asta să nu-l țin în inventar ca să nu să nu mă coste și mai mult weight. Dar așa cred că dacă învăț să blochez când trebuie, ar putea să fie chiar folositor. Și dacă ne rostogolim aici, în adâncul bisericii, începe să
sune ca o piesă, știți, despre cum te rostogolești jos în adânc. Parcă era ceva cu un astronaut în ocean, nu știu. What you know about rolling down in the Bun. Problema mea e faptul că domnul este extrem de agil. Extrem de agil! Ok, și mă poate lovi prin pereți. Frostbite, frostbite, frostbite. Ok, nu, legit, nu. Nici măcar nu sunt nervos. La ceilalți boși, când mor, știu că îi pot bate și e vina mea că nu-i bat. Dar ăsta e pur și simplu atâta de cretin de overpowered, se mișcă atâta de repede că nu am nicio idee. Parry. Îmi place că am zis când folosesc shield-ul și n-am făcut asta absolut deloc. O să turbez. O să fac rabie mai rea decât șobolanii ăștia. Pom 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 pom. Pororom. Pom pom. Ce-am zis că va trebui să încep să extind recording session-urile de la 2 ore la mai mult, pentru că nu, tot ce am făcut, tot video ăsta a fost numai să mă plimb pe biserică, deși bănuiesc că am bătut și ouăle. Cred că trebuie obligatoriu să-i dau parry la ăsta, altfel nu-mi dau seama cum aș putea să-l bat vreodată. Nu mi-am zis catchphrase-ul. Hai să te vedem. Ok, blocul nu a fost destul pentru a-l opri. Au. Au. De ce ia atât de puțin damage? Am zis că dacă îmi dau chug la poțiuni. Hai, toate, dă-le, groapă. Nu mai am stamina să dau roll. Sunt în adâncul bisericii și nu mă pot rostogoli. Ce mă fac, astronautule? What you know about rolling down in the deep when your brain. Nu știu de ce am senzația că așa nu o să merite tot efortul pe care îl depun ca să ajung, ca să-l bat pe ăsta. Deci o să primesc ceva gen 1000 de soul-uri și atât. Și după aia o să închid recording session-ul pentru că fac urât. Alright. Let's go. Hai să te vedem. Două atacuri, plecăm. Au. Ok. No! Yes! Woo! Am primit o dacă nu o pot folosi, dacă eu nu pot folosi sabia asta, închid videoul. Eram tentat să-l termin, după aia mi-am dat seama că dacă nu continui și să ajung măcar până la un bonfire, atunci l-am bătut degeaba. Așa că vom continua. Să vedem ce este după această ușă. Cum se numește? Bonfire! Road of Sacrifices. Păi și atunci pe lângă bestia aia ce era? Ce aici? Bănuiesc că este drumul sacrificiilor, ar avea sens, dar... E ok. Eu te las pe tine pace, tu mă lași pe mine pace. Pa! Da, păi bănuiesc că voi încheia episodul aici. Am înregistrat deja pentru vreo 2 ore. O să văd dacă am destul content, pentru că
Bă, dar n-am făcut nimic atât episodul ăsta, what the fuck ia eu. Na, hai să mergem să ne batem și cu băiatul ăla de foc atunci măcar, dacă tot așa. Asta e să dau rest la bonfire. Nu s-a respawnat ăsta, așa-i? Bun, deci ăsta a fost basically un fel de boss in of itself. Sincer, s-o simți mai greu decât majoritatea bossilor de până acum. De fapt, Vort sigur a fost mai ușor decât ăsta. Și ăsta era Vort, era cât o jumătate de Vort. Măcar nu mai trebuie să stau atâta să mă tot... să trec pe lângă băieții cu cazane. De fapt, da, ar trebui să... Măcar atât pot să fac pentru voi, dacă tot nu am făcut nimica productiv, adică nu am înregistrat nimica pentru atâta timp, măcar pot să vă dau un episod mai lung. Pot să vă dau un episod mai lung așa pentru... Și sper că văd că o să fie cel mai scurt dintre toate, o să fie vreo 20 de minute, că restul tot numai o oră 40 de mine umblând să ajung la loc. Homeward Bone, ok. Ceva pe aici în afară de... Oh, salut! No! You should have waited! Well, it's too late now. Ah, serios. I, Sigurd of the Knights of Catarina. Salut! Yes! Thank you, Sigurd! Zic atâta să o lași, ai murit deja. Asta e că știe el șuste. Ok. Joan zice că trebuie să mă pregătesc mai bine pentru asta, dar e ok. Domnul Sigurd îi... Domnul Sigurd îi goated! Uite la el ce șuste face! Ia tanchează pentru mine că oricum ai viață infinită, cred. Aoleu, stai că îl lovesc pe colegul din greșeală. Asta e mult mai ușor decât colegul din pivniță. Ne batem cu Diablo, cred că e ăsta? Ceva de genul, nu? Deathwing? Lauzi, easy. Fire Gem. S-a pus la loc. Ai obosit. E, special din partea ta, sincer. Mustn't get in over your head. We unkindled must put our duties first. But, for the moment, we've a toast to make. Corect. Zigbreu! For your valor. Oh. For your valor, my sword, and our victory together. El e. Long may the sun shine. Ce bine că eu tot cred că... Nu ții nimic în mână. Un toast. Mi-a dat un cadavru ars și l-a numit toast. Zigbreu. Boost Frost Resist. Cine s-ar fi gândit? Poate mi-ar fi fost folositor în pivniță când mă băteam cu ăla de... Hai să continuăm exploratul pe aici să vedem ce mai este. A fost surprinzător de ușor, mă așteptam să ia încă vreo 5 până la 10 attempturi să-l bat pe ăsta și ar fi făcut video mai lung și mai interesant, dar bănuiesc că nu. Din când în când trebuie numai să te ajute domnul... Vai, am uitat cum îl cheamă, acum deja încep să mă simt prost. Ceva cu Zig îl chema, Zigbrau, Siegfried. Stai. Zig, ăsta e Zigbreu. Zig ceva of the Catarina. Large Club. Cât de large? Ah, prea large pentru mine. Nu poate omul să folosească chestiile astea. De ce nu le pot folosi oare? Nu? With present attributes. Nu e neapărat faptul că... stai, deci o pot folosi. Nu, asta vreau să fac. Deci toate armele astea pe care credeam că nu le pot folosi, de fapt le puteam folosi. Atunci de ce este un X acolo? Ce e asta? Unable to use this item effectively. Effectively! Și îl pun în ambele mâini tot pe același.
Ah, ba nu. Bun, wielded with both hands. Și cum dau wield cu both hands? Doamne fer, ce mult de asta mea. Ok, și mai exact ce înseamnă că nu pot să-l folosesc în mod eficient? Deci cei cu roșu aici, din minus 49 ăla. Uite, attribute requirements, scrie acolo jos. Doamne, ce dilău. 14 dexterity. Pot să-i pun fire enchantment și dacă îi pun sigur o să fie mult mai bun. Mergem și ne dăm level up. Da, ok, prima dată hai să ne mai plimbăm un pic să mai vedem ce este. Învăț să joc Dark Souls, este episodul 4 și eu acum îmi dau seama cum funcționează armele, dar e ok. E ok, e un început. Doamnelor și domnilor, învățăm să ne jucăm acest joc. Încet, încet. Red Bug Pellet. Deci asta înseamnă că pot folosi orice armă de aici dacă am atributele necesare. Uite, și până și bâta asta o pot folosi dacă doresc. Dar nu doresc. Interesant. Stai, care e diferența între astea două? Ăsta are weapon skill. Parry. Și asta ce știe? Yo! Ok, cu shield-ul ăsta pot aparent să-mi dau attack up, cred că e? Pe e mult mai... nu folosesc parry-ul așa de mult, deci bănuiesc că asta moară. Două Alluring Skulls. Interesant. Dude! Învăț să mă joc! Let's go! Așa pe urma să zic. Hey! Și cât îi dau cu ăsta acum? 117. Deci da, într-adevăr dau un pic mai mult. Unde mă tot duc? Eu nu mă plimb, dar aparent tot este loc să mă duc. Bună ziua, nu cred că trebuia să ajung aici, așa-i? Da, nu. Absolut deloc. Coborâți. Hai. Hai cu coană. O zis ceva cu field, nu știu ce curse. Ok, voi n-am să dau în chestiile alea de acolo, nu aia vreau să se dea loc, pe asta vreau să se dea loc. Nu? Ok. Bun. Învăț să mă joc jocul. Aoleu, am primit pantalon de evanghelist. Bun, hai că facem progres. Vedem, ne mai plimbăm pe aici un pic. Și am ajuns aici. De aici ce se vede? Numai să nu pic acolo că nu e bine. Am primit încă un inel. Salut, un inel! Lowering equip load increases attack. Deci cred că numai de inelul ăla mai era. Nu știu dacă merită chestia asta, deși e gratis, deci de ce nu? E că eu îmi băgam... Acum mi-e ciudă. Acum că știu cum funcționează, mi-e ciudă că îmi băgam nivelele așa cum credeam eu. Și de fapt nu rezolvam nimica. Dar acum am să mă duc înapoi la bonfire. Salut! Vai, ce prost mă simt. Well, I'm going to have myself a little nap. Somn ușor. The only thing to do, really, after a nice toast. Corect. Oh, wow. O dormi repede. Cum urc? De aici? Baba Bowie. Vă rog. Stai, de fapt, cred că cobor de aici. Escaladez așa un pic și... Nu știu la ce mă așteptam, sincer, dar e ok, că acum știu unde să mă duc să-mi recuperez sufletele. Eu te rog să nu fie sufletele sus, că atunci chiar nu știu exact cum, nu știu ce să mai fac. Te rog să fie aici, te rog să fie aici, te rog să fie aici și nu să aici. Sigur există un mod de a mă întoarce. 100% trebuie să existe un mod de a mă întoarce de aici.
Dar nu știu pe unde. Sau pot să-mi dau un homeward bone, de fapt, ca să nu mai stau să mă chinui atâta. Da, totuși am să mă uit un pic pe aici, să văd dacă găsesc ceva. Da, nu, am done. Am să folosesc un homeward bone și aia e. Cred că aveam din astea, nu? Da. Use. Shrine bonfire, da. Excelent. Și așa ne-am ales cu ăsta. O să ne uităm un pic la arme, să văd ce e cel mai bun ce am eu. Bine că eu tot timpul credeam că armele îs pentru clase diferite, de-aia nu puteam să folosesc armele. Aparent le pot folosi, dar nu cum trebuie. Ok, hai să încercăm. Deci mai trebuie să-mi pun încă 4 puncte la dexterity. Nu cred că am eu destul cash money ca să-i dau level up. Pot să-mi dau level down? Chiar nu pot să-mi dau level down? Well, this sucks. Parcă puteam cumva să-mi dau level down, nu? Bine că am stat numai să-mi bag vigor, endurance și de-astea. Strength 20, by the way. Tu încă ești la fel de supărat. Opa. Good. The firekeeper must be twitching with delight. What do you really know about these lords of Cinder? Absolut nimic, sincer. Supposed legends. Let's take Aldrich for one. A right and proper cleric. Only he developed a habit of devouring men. Ah. He ate so many that he bloated like a drowned pig, then softened into sludge. So they stuck him in the Cathedral of the Deep, and they made him a Lord of Cinder, not for virtue, but for might. Such as a lord, I suppose. But here I ask, do we have a sodding chance? Foarte amuzant. At the foot of Lothric Castle, an old path still runs below the tower in the undead settlement. It was used to transport sacrifices to the Cathedral of the Deep. You should see where it leads, if you've the stones for it. Ok, asta e interesant. Bun, poate o să mergem You acolo. haven't given up yet. Then you're a brasher lad than I thought. You can make better use of this. I don't need it. Not now I've flown the coop. The Undead Legion of Farron is a caravan of undead, sworn by wolf's blood to contain the abyss. The Legion will bury a kingdom at the first sign of exposure. Joyous bunch, really. Gaining admission to the Legion is a matter of some ceremony. Inside their keep, snuffing out the flames of 3 altars opens the door to the wolf blood. Even accursed undead want to believe they're special, it seems. I pity the sorry souls. Ce pesimist e, domnul, nu prea vrea. Deci pot folosi și biciul. Am să mă opresc înainte să o lovesc pe doamna de lângă, că nu cred că ar fi bine. Level-up-ează-mă. Nu se poate. Nu a plus 3. Asta e. Nu știu exact cât îmi dă asta. Vreau să mănânc sufletul lui Vort, să văd ce se întâmplă. Cred că o să fie folosit. Ok, asta, dacă are warning, atunci am frică. Hai să vedem cât îmi dă Vort. Ok, asta a fost un pic dezamăgitor, sincer, mă așteptam să-mi dea mai mult, dar ok. Ha! Și acum, ok. Nu știu dacă merită ce fac, dar am să o fac oricum. At this point, fac cum știu eu și ce se întâmplă și aia e. Ok,
Ok. Și acum... Ah! Ok. Și dacă facem asta... Opa, putem... avem play-uri, putem face chestii șmechere acum. Deci eu să-mi upgradez... Pot să-mi pun un fire gem pe o armă de ice, pare foarte retardat. Infuse weapon. Bănesc că ar fi trebuit să verific dacă pot să o infuzez înainte, nu? Sincer, m-am plictisit un pic de toporul ăla, hai că pare mai interesantă chestia asta. Da, în orice caz, o să vedem cât de bună este în episodul următor, pe care, dacă reușesc să mă mișc, ceea ce plănuiesc să fac, ar trebui să îl pun până înainte de Crăciun. Atât a fost pentru astăzi, nu uitați să vă abonați, la revedere!